check, say we hip and ting. True them no know and ting. We have them going and ting. Uite că stai în prime. Mă, dar pentru orașul, știi, la una mega aproape de... Uite la acolo. Nu mai știu cum a plecat ultima oară, mă. E nebun băiatul, nu? Dumnezeu era nebun. Țigara ar fi combinație, bă, Leo. Aprindeți o țigară dacă tot ești acolo, bă. Ia una apoi, mă. Uite aia, da, ce? Asta e să le primi. Și mie una pe mea. Aruncă mai multe, mă. Păi da, mai mult. Filmează Dar scoat, bă, dar scoate-l din rădăcini și fugim cu el. Asta ziceam și eu să fugim. Ia copacul în spate, mă, și du-te acasă. Aia puteai de mai din capăt. Ia de Prea tras multă, bă. Dar dați-i și lui, bă, uite cum Vrei și tu? Nu vrei? Nu? Ce acolo? Taci, mă, și ce gura. N-ai că ne ajung. Nu ne ajung de cap. o să pic aici și să mor. Bă, dar nu vin să speram. 30 azi și niciuna n-ar vrea. Bă, men, te rog să nu mor, dar filmează dacă moare, bă. Dar nu moare, mă. Oa, are chiloței portocalii. Fetele masite. Da, nu mă, știi pic numai pe spine aia de la gard, e ok. E ok, nu cred că... Bă, dar Kenny ăla de pe MTV moare în fiecare episod. Cam sărăcia asta, mă. Eu. Vezi că ești ceva mai... Da, și mine. Se mișcă prea mult. Bă, dar fie-te și pe alte crate, mă. Bă, numai pe asta, bă. Să nu știi că le ții. Nu mă. E bun, mută-te și pe partea mea. Skateboarding, sport extrem și când nu ești pe placă.